Bună ziua, dragii mei! Mă numesc Vlăguț și am 7 ani. Sunt plecat din țară și de la Londra vă transmit un cânt bun. Nu știu cât voi locui în Marea Britanie, însă am decis să nu uit niciodată limba și cultura română. Vă încurajez să susțineți proiectul Guvern 24 și să citiți mereu despre originile voastre. Vă pup de la Junior Internațional TV. Pa! Acesta este Ionel. Ionel a plecat în Italia când avea 3 anișori. Părinții lui au decis că acolo va avea șansa la o viață mai bună. Ionel știe că este din Moldova, dar nu cunoaște multe despre ea. A citit pe net despre albinuța, Guguță, poveștile lui Creangă, dar la școală nu învață despre asta. Aceasta este Mărioara. Mărioara are 8 ani și s-a născut în Canada. A fost în Moldova la Bunei pentru prima dată acum 2 ani. Bunica a răsfățat-o cu sarmale, plăcinte și compot și a povestit despre sat și copilăria lui tata. Mărioara înțelege româna, dar nu o vorbește. Sunt sute de mii de copii ca Ionel și Mărioara în toate colțurile lumii. Sunt basarabeni care s-au născut sau au plecat departe de casă. Proiectul Albinuța Călătoare își propune să ajute asociațiile din diasporă să ofere cursuri de limbă și cultură românească pentru copiii noștri de pretutindeni. Duminicile copiii vor putea învăța prin joc limba și cultura noastră, vor descoperi folclorul, basmele românești, vor face cunoștință cu istoria poporului lor. Proiectul va elabora un curriculum care va putea fi preluat de orice asociație din orice colț al lumii. Va oferi materiale educaționale necesare pentru a începe cursurile și va aloca o sumă inițială asociațiilor care se vor înscrie în proiect pentru a finanța primele luni de activitate. Ne propunem ca cel puțin 100 de copii să înceapă să frecventeze aceste cursuri în 3 luni de zile. Ajutați-ne să-i oferim lui Ionel și Mariei șansa de a-și descoperi originile. Cândva, ei s-ar putea să revină în Moldova, să facă afaceri aici, să muncească, să contribuie la dezvoltarea acestei țări, dar doar dacă vor ști că aceasta este casa lor. Donează acum pe Guvern 24 MD pentru a susține proiectul Albinuța Călătoare. Proiectul este implementat de campania Diaspora Contează, APAS, în colaborare cu Asociația Renașterea Parma, Asociația Culture Tricolore Montreal, Asociația Arcobaleno Trento, Asociația Dor Parma, Junior International TV Londra, Asociația Casa Mare Bologna, Asociația Play Torino.